Doamna Bădescu, vă rog că nu îmi pot opri pe domnul Birica. A început cu săptămâna patimilor, săptămâna mare, dar văd că nu se mai poate opri. Să revenim la tema principală pe care ați pus-o pe tapet. Eu vă dau dreptate. Cum recunosc cetățenii în noianul de promisiuni? Doamna Barcării de asemenea, îi dau și dânsei dreptate. Adică loialul de impostor. Da, și da, le dau și cetățenilor dreptate, pentru că și eu uneori am fost în situația de a nu vota. Nu des, dar îmi aduc aminte. Adică în acel bazin de 60 și da, ceva la asta. Doar că este greșit. Adică noi trebuie să judecăm totuși pragmatic. De ce n-ați pragmatic vorbind, pentru că tot așa am gândit, n-am pe cine. Dar pragmatic vorbind, există 15 ore la dispoziție. După aceea 35.000 de ore, nu mai zic nici pâs. În aceste 15 ore, un singur om, dacă se duce la vot, el va decide tot. Deci nu are niciun sens. Da, domnule, ca Bădescu, noi dar să vin nu votăm. Și spun, acum. America cea care votează. Dacă, sunt francezii cei care sprijină pe Nicușor Dan. Iar lumea zice, de ce să mai merg la vot? Am înțeles, pentru nu-mi ce? Place nici ăla, nici ăla, nici ăla. I-ai studiat pe toți? Adică, bun, nu-ți place. Toți sunt niște javre, niște hoți, niște foarte bine. Perfect. Candidează dumneata. Păi nu, nu candidez. Cu banii partidelor, cum se candideze? Cu banii lor, păi, nu, cum fac și partidele, nu? Dumneavoastră știți ce deci, spune? O secundă să închei ideea. Păi abia aștept să o trec pe doamna Barcari, de ce nu candidează? Eu care i-am șters pe toți din 90 și până acum, mă apuc anul ăsta să candidez, da? Așa, păi așa, și de ce nu, da, doamna Barcari? Da, imediat. Deci, mă duc mâine să mă... Bun. Bun. Deci, dacă nu candidezi tu, atunci asta este marfa pe care o ai la dispoziție. Bun, această marfă nu are cum să se reînnoiască. E o iluzie. Deci, acești oameni noi în politică, cu o rată pe care o așteaptă populația, adică toți noi la fiecare 4 ani, nu se va întâmpla. Pentru că rata de reînnoire a oamenilor din politică este proporțională cu rata de reînnoire a oamenilor în viață. Deci e o anume rată, care e de câteva procente. Și chiar dacă există, nu o simți. Am înțeles, aici e problema. Nu o simți. Deci trebuie să lucrezi cu materialul care e. Acum, materialul care e, înțeleg că în bună măsură nu e de calitate. Adică apar o grămadă de oameni, de hoți. De ce credeți că apar ei? Pentru că sunt pe liste. Că e bugetul țării mare. Nu, pentru că sunt pe liste și se pot ascunde în spatele unor oameni cu expertiză care poate au mai multe șanse. Dacă am scoate ecuația, dacă am scoate bugetul din ecuația politică, ați vedea că 99% din oamenii din politică n-ar mai fi în politică. Ar dispărea. Deci, soluția e să se pună presiune pe oamenii politici pentru o diminuare a statului. Asta este adică realitatea. Adică, de fapt, ne spune asta domnul Bădescu, domnule Birou, că bugetul este miza, nu? Ai o listă. Sigur că da. Ai o listă cu niște oameni, îi iei pe fiecare om, dai Google, dai pe ChatGPT, că m-am dat eu pe ChatGPT și mi-a zis și ce lapte am sup la mama, da? Și cercetezi tu. Și faci un clasament, pentru că și într-o clasă de premianți, și într-o clasă de corijenți, poți să faci un clasament, 1, 2, 3, 4. Și iei o decizie în cunoștință de cauză. Asta înseamnă să depui ceva efort, să te informezi câteva ore, să mai depui ceva de efort în ziua alegerilor, să te duci la vot jumătate de oră, pentru ca să ai un cuvânt de spus în cine va administra contribuția ta de 10.000 de euro pe care o vei face la bugetul statului în următorii 4 ani. Bun. Și ce e simplu. Fac?